Oana Roman a povestit pe Instagram că a fost surprinsă atunci când a văzut cât a fost nevoită să plătească pentru o folie de pastile și o cremă cu protecție solară. Nici reacția personalului nu a fost pe placul vedetei, mai ales după ce i s-a spus că nu va primi bon fiscal. Vedeta se află în Hurghada, Egipt, și a povestit că a avut parte și de o surpriză neplăcută. Atunci când a ajuns într-un magazin, Oana Roman a spus că fiica sa, Isabela, a avut nevoie de o cremă cu protecție solară și o folie de pastile. După ce a găsit produsele de care avea nevoie, vânzătoarea i-a spus că totul costă 30 de euro, iar mai apoi, vedeta a cerut bon fiscal. Reacția vânzătoare a surprins-o pe vedetă, căci a spus că nu funcționează casa de marcat. Oana Roman a mai spus că nu se aștepta la o așa situație și nici la prețurile mari, deci, ăștia la magazine aici sunt niște escroci de n-ai văzut în viața ta. M-am dus să cumpăr niște Nurofen și o cremă cu protecție solară pentru Isa. Pentru că evident, astăzi a stat prea mult în piscină. Nu a vrut să-și dea cu cremă și a făcut o mică insolație și pe o folie și pe o cremă absolut banală. Mi-a cerut 30 de euro și când i-am cerut bon, mi-a zis că nu merge casa de marcat. Și am plecat. 30 de euro, niște escroci, a povestit Oana. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.